puncte de vedere. Să sparg eu tăcerea, că eu am rămas cu deformația asta din, 25 de ani de ziar. Toate ședințele de redacție, în ce poziție am fost, live motiv era leagă de rugoși, leagă de rugoși, leagă de rugoși. Și aceeași voce mi-a răsunat cea cu mami, da? Și hai să rugăm de rugoși. Momentul dramatic, tragic, numărul 1 în istoria orașului, care a fost protejat așa de providență în marile războaie, a fost 25 septembrie 1695, bătălia de la Rugoși, în care am avut toate ingredientele despre care vorbeau distinși invitați de astăzi. Pe de o parte, o coloană otomană ce voia să meargă spre inima Europei, în coloană așa pe culoarul Timișcerna, punctul de rezistență Rugoși, unde un fel de NATO avem la letră, sau cum să-i spunem, cu toate naționalitățile Imperiului din vest. Care la un moment dat s-au numit și romani, de neam german, deci uite cum le legăm pe toate. Au încercat să opună aici o rezistență. Rugojenii au luptat de partea Occidentului, vreo 700 dintre ei au murit și ei acolo, și jertfa generalului veteranii încearcă să fie pus acum din nou la locul pe care îl merită generalul Conte Marcelo Federico Veterani, fiind eliberator și martir al Rugojului, el va trebui să rămână așa în istorie. Și iată ce interesant, am interpretat acest moment, l-am legat de Rugoj. Este momentul cel mai dramatic din istoria Rugojului, excluzând catastrofe naturale. Aceasta este bătălia de la din 25 septembrie 1695. Din cadrul unei confederații care a avut aproape dimensiunea unui război continental, suita războiilor austro-otomane de la cumpăna secolelor 17-18. Da, sunt constante ale istoriei. Să nu ne facem iluzia că provocările prin care am trecut vor trece și nu se vor mai repeta. Și acestea vor lăsa urme într-un fel sau altul în societățile europene. Vorbim despre ele pentru că din acest față facem parte. Există, Cristian Dinea a evocat un moment în care românii, în cazul de față, comunitatea lugojeană a luptat alături de Imperiu, să spunem, alături de structurile instituționale ale Europei. Există și situații, și nu puține, în care românii au ales tabăra cealaltă. Faptul că secole de-a rândul în locuitorii și teritoriile acestui spațiu au fost numite Ungrovlahia, nu este întâmplător. În antichitate, mai cu seamă în secolele 3, 4 și 5, populația daco-romană, părăsită, după cum știți, într-un context foarte tulbure de autoritățile Imperiului Roman, a ales foarte frecvent, nu întotdeauna, dar foarte frecvent, să se alieze cu barbari, cu hunii, cu vizigoți în unele cazuri, cu avarii în altele, etc. Și această imagine a fost etichetată din sursele Constantinopolului, mai ales cu această etichetă care ne-a rămas multă vreme ca o denumire confidențială. Dar barbarii înșiși, așa cum spuneam, nu sunt doar niște personaje destructive, răufăcătoare. Este ușor să vorbești despre Atila, să spunem, ca să vorbim despre personaje foarte bine cunoscute, ca despre acel distrugător de cetăți, șeful unor armate care provocau dezastre pe unde treceau, uitând sau trecând sub tăcere faptul că este, de fapt,
a fost la vremea sa un intelectual format în mediile academice ale Romei, coleg de în alte studii cu cel care avea să devină Papa Leon al doilea din momentul respectiv, o întâmplare care a și salvat la vremea respectivă Roma de un ultim potențial atac după marea frângere pe care a suferit-o în apropierea Orleanului de Azor, fiind întâmplător orașul frății cu Lugosul. După cum faptul că o parte din urmașii lui Atila și-au găsit adăpost la curtea generalului Daco Roman, care l-a înfrânt, care era întâmplător originar din Durostorul, Silistra, de astăzi, este iarăși un detaliu nu lipsit de semnificații pentru ceea ce avea să se întâmple în secolele următoare. Lucrurile acestea, evident, au constituit și ele niște matrici comportamentale, matrici instituționale chiar, care au contribuit fiecare într-un fel sau altul la ceea ce am devenit și noi și alții din această jumătate de est a Europei, cea mai frământată în parte a continentului nostru. V-aș invita să ne mișcăm mai liber ca